Pe timp de noapte, un echipaj de poliție rutieră din municipiul Alexandria a depistat un bărbat care conducea un autovehicul sub influența băuturilor alcoolice. Persoana respectivă a fost sancționată, pe numele său a fost întomit dosar penal și a fost reținut permisul de conducere. Pe timpul întocmirii actelor procedurale, suspectul a avut un comportament violent, amenințător la adresa polițistului care a întocmit documentele. Este un lucru obișnuit pentru colegii mei, un astfel de comportament, numai că surpriza a venit în ziua următoare, când persoana respectivă s-a deplasat la domiciliul părinților polițistului, a demontat contoarul electric de la locuința acestora și le-a decuplat curentul electric, motivând persoanelor respective că a făcut acest gest pentru că polițistul i-a reținut permisul de conducere. În cauză s-au întomit dosare penale pentru conducere sub influența băuturilor alcoolice, dosar penal care va fi soluționat la Poliția Municipiului Alexandria, un dosar penal pentru săvârșirea infracțiunii de ultraj de competența parchetului de pe lângă Judecătoria Alexandria și de asemenea a fost depusă o plângere penală de părinții polițistului pentru abuz în serviciu. Dosarul penal urmează să fie soluționat prin parchetul local.